Hai să vedem cum merge. Nu cred că nu? Ia să vedem ce poate. Vai de tine. Vai de tine. Stați puțin să nu muște. Am făcut iar schimb cu prietenul meu, i-am dat Lambo-ul, am luat DRS-ul, doar că data asta este un pic mai preparat față de data trecută. Se vede clar despre ce este vorba. O să vă explic mai târziu care e situația. Una peste alta mergem până la Altex, vreau să mai cumpăr încă un Xbox, vreau să fac un nou giveaway, pentru că am văzut că merge foarte ok cu giveaway-ul. Majoritatea am văzut că vreți Xbox, dacă nu volan. Volanul l-am dat data trecută, așa că astăzi o să mergem să cumpărăm un Xbox, vrem să luăm încă un Xbox, să facem iar încă un giveaway. Am fost și am luat Xbox-ul. Ideea este în felul următor, eu am vrut să prind promoția cu Xbox One și Forza Horizon, pentru că vreau, dacă tot sunt pe nișa de mașini, să dau ceva oarecum tot pe aceeași linie, pe aceeași gamă, știți? Și nu am găsit, așa că am luat Xbox-ul și Forza separat. Doar că bedaua cea mai mare este că n-am găsit Forza 4, așa că am luat Forza 3. Dar eu zic oricum că o să fie ok. Haideți să vorbim un pic și despre mașină, care este situația cu mașina, ce modificări s-au mai adăugat pe ea. Ideea este că tot ce trebuie să mai vină pe mașina asta, cum este lipul din față Brabus, în rest este completă. Avem softul Brabus pus pe mașină, B700. Avem acum undeva la 715 cai. Gata, oprește că m-am pierdut. E păreca, cum zici ceva? Păi ne prinde când împărțeam sucul? N-are nimic. Amândouă stalbe, acum face schimb? Facem, fă-mi un preț. Bă, tu să nu să mă pui, să pui Instagram-ul să dea lume follow. Vrei să spun? Păi stai așa, uite, stai drept acum că ți-l pun. Nu mai gata, dreapta. Uite-te la mine că ți-l pun. Gata. Haideți să vă explicăm ce are mașina pe ea, ce s-a adăugat, mai exact, ca să și vedeți. Deci, în primul rând, aici urmează să-i se pună lipul, în partea de jos. Așa avem sistema Brabus. Jante și traiere full Brabus. Avem treierele Brabus și niște jante pe 21 de la Brabus. La suspensie este aceeași treabă, Brabus. Pe spate avem eleronul, full carbon. Sistema Brabus, difuzorul la fel, evacuarea Brabus, tot ce trebuie. Le arătăm la băieți mai frumos Audi. Hai de să dau tură cu așa. Hai, tete. Hai tete, să vedem cum Hai să vedem cum merge. Nu vii cu noi, mă? Nu vreau că primesc hate. Bine, frate. Nu vreau hate, nu-mi place. Mai avem un participant aici în stânga, dar nu vrea să fie filmat. Bă, filmează-te. I-ai dat drumul la filmare, mă? Da, mă, pe filmare. Ah, gata, ăsta e pe vlog acum, cum ar E veni. pe rectificări arbori. Direct pe vlog. Ia să vedem ce poate. Ce capotă? Iar lasă-te pe Reacțiile aia. sunt naturale, adică nu vă gândiți că... Nu, aici nu se regizează nimic pe la Geo pe canal. Bine că n-am mâncat înainte, ești nebun.
Ca să vă explic repede și pe scurt care este situația cu giveaway-ul, pentru cine nu știe, aveți în descrierea clipului linkul cu pagina de Instagram, cu giveaway-ul, cu postarea. Tot ce trebuie să faceți este să distribuiți postarea la story, follow contului meu de Instagram, pe care îl aveți tot așa în descriere de la link acolo, și să dați tag la 3 prieteni în comentarii. Asta este tot ce trebuie să faceți. Puteți să comentați de mai multe ori pentru a mări șansele de câștig, doar că trebuie să schimbați prietenii, adică să dați tag la alți prieteni. Asta a fost clipul, știu că este un clip foarte scurt. L-am făcut mai mult pentru a vă prezenta modificările S-ului și să vă anunț că deschid iar încă un giveaway. Pa, pa!